și bine v-am găsit la partea a doua din Hai să facem slime. Tot cu Ioana și de data asta eu am slime-ul ăsta. Are un slime transparent cu sclipii și slime-ul ăsta, cel din video trecut. mie mi se pare la fel, sincer. Da. O să mai pun apă aici. Și da. Și dacă vreți, dați like acolo și poate o să facem și un slime odată. Exact. Astăzi poate mergem la Jumbo să-mi iau pici și poate seara o să filmăm cum să facem slime. Și nu uitați, dați like și subscribe. Și clopoțel. Și poate seara mai vine o prietenă de la Ioana și o să facem un videoclip până. Exact, o să facem Poate, o să poate, fac... nu poate. Deci, o să facem un videoclip în 3. Poate, nu știu. Da, ok, am scos Bine, în ăla nu pune în din păcate când s-a dus să ia slime-ul ăsta, s-a împiedicat de niște ferești și a căzut. Și nu uitați să veniți la terasa de pe strada de pe bulevardul Șincai numărul 24 sau nu știu. Cam așa, căutați. Aici servim mici, ceafă, Cartofi prăjiți. da, și alte de-astea. Și dacă adorați picantul, avem ketchup, nu e așa de picant, nu e așa. Eu am mâncat cred că aproape de... Am mâncat foarte mulți cartofi, vreo 10, cu sosul ăla picant. Da. Uite super aici. Mie îmi place. Și nu uitați să dați like și subscribe. Am mai zis o dată asta? Am zis de 2 ori, am uitat. M-am luat cu foarte mult. Ok, eu o să pun niște sclipici, doar eu o să pun auriu. Și e... Sunt tuburile foarte mici, nu știu cât de mare vi se pare vouă pe ăsta pentru că le dăm aproape. Dar gen sunt Uite, foarte mici. uite, foarte, uitați da, aici nu stă în picioare. Da. Apa e. Este super. Eu o să stăc așa pentru că așa iese mai repede. Nu uitați Să ne scrieți în comentarii dacă vreți să facem dacă vreți să facem și partea a 3-a. Poate partea a 3-a o să fie când o să facem noi un slime. Cine știe? Nu pune de asta, pune... Teodor, mami, mâine trebuie la școală acel penar. Înainte să plecăm, mai pui și tu ceva în el, da? Da. I-am pus uitați așa. Ce s-a sunat un telefon, s-a sunat telefonul meu. Da. Nu uitați să vă abonați la canalul Sandra Ioana, pentru că și acolo postez cu prietena mea care poate o să vină seara asta și nu uitați să vă mai abonați la gamerul Pro Denis. Sau cam așa, și nu mai să știu sigur. vă abonați la Sandra Ioana, să căutați acum și da. M-am umplut de sclipici, nu știu dacă se vede pentru că Da, de și eu. sclipici le s-a umplut de albastru, De 2 ori. eu m-am umplut de auriu. Nu-mi știu Dați ce auriu. slime-ul meu. Îl iau asta, așa. Nu uitați să vă abonați la canalele noastre. Se aude super bine, nu știu dacă se aude pentru că aici este gălăgie. Da. V-am adus, suntem la terasă. Da. Super, mi-mi place slime-ul ăsta. 4. Trebuie la slime-ul mare să punem câte vreo 4. Hello.
CSP de Ana Baniciu și foarte. Deci este cam așa, o cântăm. Nu! Ok. Nu o să cântăm pentru că niște versuri, dar o să punem. Și poate îmi iau copyright. Să merg mai filmez cu ea. 4. Nu mai faci. Poate o să facem încă un videoclip. Și nu uitați, Nu știu dacă cu mine sau cu altcineva. nu uitați, sâmbătă este ziua mea. Nu a mea, a ei. Face 9 ani. Da, aici am mai zis și în videoul trecut. Asta este invitația pentru Teo. Nu citiți, pentru că, da. Așa. Trollmania. Da. Ai invitat vreo 14 persoane, 12, 13, cam așa. Și dacă vreți, o să facem un videoclip cu Toy Travel. Sau cu ziua mea. Sau cu Descoperim România. Da. Cred că o să facem cu ele treabă. Sau am să mai faci făcut cu eu de mine? mult o zi din viața mea în care mă jucam pe calculator și da, mergeam și da. Dacă vrei, putem să facem. Da. Facem și o zi din viața noastră, adică noastră, Și noi nu o Dar să după filmăm, dar o să școală. vedeți. după școală. Sau poate putem. Da, facem astăzi. Ai, facem, cred că vreo 4 videoclipuri. Exact. Am făcut Până de acum 1, ăsta, 3 unul. și 4. Da. Încă un. Astăzi o să facem 4 video. Am făcut partea 1, partea 2, adică asta. Partea Toilet 3. Trouble, Da. 3, Partea 3. și partea 4, adică un alt videoclip și Toilet Trouble. Să facem slime. Partea 3 cred că o să fie să facem Dacă vrem, slime. putem să ne jucăm și să descoperim România. Să facem 5 de-astea. Adică, Exact. deci nu uitați să dați like și subscribe. Am mai Dacă zis asta vreți. de 3 ori. Da, dacă vreți. Asta nu mai am zis. Am un borcănaș, nu știu dacă se vede la filmă, mă rog. Este plin. Borcănașul îl ador pentru că îmi place. Este mov. Ziua lui a fost pe 14 Iulie. Iulie, a zis el. Pe ziua mamei mele a fost pe 6 iulie. Tatălui meu urmează pe 18 noiembrie. Ziua mea pe 13 noiembrie. Octombrie, pardon. Sâmbătă, adică. Sâmbătă asta. Și ziua fratelui lui, care are 21 de ani, adică deja adult. Noi suntem copii în clasa a 3-a. Ea e în clasa 1. Eu sunt în clasa a 3-a, gândește și Și eu în la 5-a. Ha! el tot în a 3-a. Suntem aproape în aceeași clasă. Da. Suntem la aceeași tentat, învățăm la aceeași școală, așa, tentat, dar dă să-ți arăt, dă-mi un pic slime, să-i arăt. Ea este aici și eu aici. Nu, de fapt, ea e pe undeva pe aici, iar eu pe aici. Da. Fiindcă eu sunt ultima clasă, ea e penultima clasă. Nu, eu sunt a doua clasă. Adică penultima. Alu Robertina. Învățăm la clasa 97, învățăm la școala 97. Este aici, pe Viorele. În fine, ne-am întors amândoi de... Iar, uite o înghețată, o să pun slime înghețată. Vreți? Vrei? Hai să vedem. Eu o să pun slime la aici, mai caș. Aia e casul meu. Ăla e al tău.
O să pun în lăcătușul meu. Eu fac o înghețată Al de meu se slime. numește cheesy Uleu înghețată slimy. de slime. Cine vrea uleu înghețată de slime? Al meu se numește cheesy cheese, slimy. Da, este super. Are și clay. Am și clay, numai că am foarte puțin. Și pentru fanii fructe versus Legume. legume, mă bălbăi, Am primit de la Banana. o școală, de la prietena și mea. de la mine a primit banana, cea mai rară. Exact, rară. Astăzi am primit de la școală, ieri am primit de la școală Struguri, strugurile. cartoful și vânăta. Strugurile, nu știu dacă se cheamă. LOL, ia uite-te! Oh my gosh. Am făcut o înghețată. Cartofuri și vânăta. Yeah. Vreau să... Cine a făcut părți? Ne-a făcut neîmpărțit. Face purțulică. Da, Nu cape o să aici. pun sclipici holografic. Unde? Aici este sclipiciul holografic. Nu ca pe aici, mi-am blocat degetul. Uitați-vă! O să întind pe masă sclipici Am făcut o holografic. adâncătură mare. O să întind pe masă sclipici holografic. Oh my gosh. O să întind sclipici holografic. Da. Nu încape slime-ul ăsta mai... O să întind pe masă sclipici holografic. Am zis pentru a 5-a oară și uitați. Sclipici. O să pun apă în sclipici. O să pun un pic de sclipici în apă. Am pus sclipici în apă, nu cred. Mă lași? Hai acum să amestecăm. Așa. Exact, arată super. Așa. Am întins pe masă pe aici, o să mai întind un pic. S-a făcut deja 12 minute. Cred că o să încheiem video clipul aici. Pentru că